la Crama Serve, suntem în Ceptura. O să descoperim împreună oamenii din spatele vinurilor Serve, povestea vinurilor și o să degustăm vinuri, o să mergem și în vie. Haideți cu mine! Bine v-am găsit! Mihaela! Mihaela, unde ne aflăm aici? Ne aflăm într-o plantație de Cabernet Sauvignon, care tocmai a înflorit. Noi simțim mirosul, este minunat. O plantație pe care am înființat-o în 2009 și care este sursa faimosului cuvée Alexandru și este amplasată pe fostul amplasament al primei plantații din care noi am scos acest minunat vin și care a rămas în istoria lui Serve și pe care dorim să-l continuăm cu această ocazie. Parcă ești rupt de realitate aici. Atât de frumos este și o panoramă extraordinară. Nu se poate ca natura și via să nu-ți transmită o emoție. Când vezi plantele astea care rezistă peste timp, care au nevoie de atâta atenție și dau atât de mult înapoi în momentul în care știi cum să le tratezi, nu se poate să nu te atașezi de această meserie. Este absolut imposibil. Și atunci business-ul vine pe planul 2 și rămâne pasiune și plăcere și dragoste pentru pământ și pentru vie. Fără pasiune, fără dăruire, fără timp alocat, cuvenit de altfel producției și a realizării unui vin, rezultatele nu sunt cele cu care voi vă lăudați sau ar trebui să o faceți de fiecare dată. Cu care sperăm că noi ne-am obișnuit consumatorii și, cum să spun, adepții, ca să zic așa, da. Este momentul să îl cunoașteți, să-l descoperim și pe creatorul vinurilor Cramei Serve, Aurel Rotărescu, un nume foarte important în lumea vinului din România și un nume de referință atunci când vine vorba de o enologie. Aurel, cum e să fii enologul Cramei Serve de la bun început? Eu zic că e frumos și e bine, nu? E o responsabilitate, dar și o plăcere în același timp. Sunt multe satisfacții pe care le ai. Ce înseamnă pentru tine, Sabin, să fii enolog în Crama Serve și totodată ucenic sau discipol al lui Aurel? Mare responsabilitate și cu adevărat este o adevărată școală. Ne vine vorba de practica, da, pe lângă partea de teorie, practica într-o cramă alături de un om care are atâta experiență, este o adevărată școală. Care e vinul tău preferat în Cramei Serve? Nu pot să spun un vin preferat, că lucrez cu vinul și s-ar supăra dacă... Celelalte vinuri. Exact. Atunci un soi preferat. Îmi place fetească neagră. Cred că este soiul autohton cu cel mai mare potențial. Clar. Îmi plac și rozeurile, desigur că suntem Există și rozeu foarte bun din fetească neagră, iar exact. voi sunteți un exemplu extraordinar. Fetească albă în gama Vinul Cavalerului. Este prima gamă de vin pe care a produs-o Serve. La momentul ăsta o găsim mai degrabă în lanțurile de magazine. Aurel, pentru tine, ce înseamnă un vin bun? Un vin care mă face mai vesel, mă face mai deschis. Mă face să discut cu prietenii în momentul în care servesc un pahar de vin. Ați înțeles acum de ce sunt bune vinurile Cramei Serve? Uite.